socru mic să poftească pe scenă. Socru mare și socru mic. Una, două, șapte, nouă. Aducere să fie din partea domnului Cornel Nașu. Pentru socru mare, pentru campionul absolut, pentru campionul mondial. Pentru socru mic, pentru Generica, pentru Mineasa, pentru Magraunul, pentru Marian, pentru nunele frumoase, nunele mari din partea lui Nașu Cornel. Și toată lumea prezentă. 1 milion să trăiască Nașu. Una, două, trei. Omul care nu norocos, Dumnezeu nu-l lasă jos și-l ridică sus de tot, unde n-au dușmanilor. Omul care nu norocos, Dumnezeu nu-l lasă jos. Atențiune din partea lui socru mare, fără numai de la socru mare. Hai cu premierul mai față. De la socru mare, pentru Generica Mineasa, pentru cuscul lui, pentru nașii lui. Și încă o dată sistemul. Una, două, șapte, nouă. Iată ce spune socru mare. Când sunt jos n-are nimic, știu că mâine mă ridic. Și oricât mi-ar fi de greu, am să ajung unde vreau eu. Atențiune din partea lui Generica, fără număr. Când sunt jos n-are nimic, știu că mâine mă ridic. Și oricât mi-ar fi de greu, am să ajung unde vreau eu. Fică unul e Ionel, este din neam de boier. Le-am arătat la dușmani, totdeauna am făcut bani. Mă mândră și vâstă bine, Cornel este lângă mine. Ce să zic de Magraunul, îl respectă tot poporul. Să trăiască socru mic. Atențiune! De la Nașu Cornel, pentru noapte campion, pentru noapte campion, pentru noapte, pentru noapte. Una, două. Atențiune, mea lui Magraunul, pentru socru mare, pentru nașe, pentru nașe, pentru nașe. Să nu uită pentru soacra mică, soacra mare, pentru fiii lui.
care i-a cununat cu noroc și cu cea mai mare plăcere. De la Mangra 1, fără număr, fără număr, de la Mangra 1, încă o dată introducerea! Sărbători fericite și un Paște fericit. Ce spune Mangra 1? Rămânem datori 1,5 milion de la Mangra 1. Mangra 1! Le-am arătat la dușmani, totdeauna am făcut bani. Când spui numele Ionel, spui un nume de boiel. Le-am arătat la dușmani, totdeauna am făcut bani. Mare lumea, moare, moare, Ionel toacă la valoare. Și-am zis 1, 1, 2, socru mare e cu noi. Ce să zic de socru mic, este cel mai fericit. Moare lumea, moare, moare, avem nași la valoare. Să știi în cartier, asta-i Marian Șmecher pe percuția. Să lasă greu pentru Ionel, pentru Ionel, pentru Fini, Fini, pentru Cornel, pentru Mangra 1. Și pentru cea mai fericită soție care îi vine acum al 3-lea băiat. 1 milion, atențiune! Și mai avem un cuvânt de spus, 2 milioane pentru viitorul junior. Deci bogat sau de sărac, niciodată nu m-am lăsat și nu mă las niciodată. Vreau să știe lumea toată
oricine ce va spune, dacă e noapte rămâne. Trăiască băieții mei, câtă buță pentru ei, și nu mai contează banii, să trăiască și dușmanii. Fără număr, număr de lucide, adică fără număr, percuție. Am văzut eu un film, cei 300 care au cucerit Roma, avem 3 nași care fac 300! Nașii noștri, sus! Sus, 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 sus! De la socru mic, pentru cuscul